Bine ați revenit, dragi prieteni, la a treia parte din cursul dedicat numerologiei datei de naștere, în baza 22, aplicat în tarotul de Marsilia. A treia parte este consacrată destinului în viață. Dar ce este destinul în viață? Destinul în viață răspunde la întrebarea fundamentală: de ce m-am încarnat? Am văzut cum diagrama numerologică energetică putea răspunde la ideea descrierii personalității, a energiilor după care funcționăm, fiecare individ în parte, a mijlocului de transport pe care îl folosim, dacă este să mă exprim metaforic. Ei bine, destinul în viață ne spune în ce direcție trebuie să mergem. Acest destin ne răspunde la întrebarea: care este locul subiectului în univers? Pentru a calcula acest destin în viață, vom adiționa ziua, luna și anul nașterii. La această adunare vom aplica o reducere teozofică care ne va permite să obținem un destin de viață în baza 9. Vom avea în mod excepțional 9 destine de viață. Uneori, prin calculul teozofic, vom obține valorile 11 și 20, care nu vor fi reduse la valoarea 2. Uneori vom obține valoarea 22, care nu va fi redusă la valoarea 4. Sau foarte ocazional vom obține valoarea 33, care nu va fi redusă la valoarea 6. Destinul în viață 1 este reprezentat în tarotul de Marsilia de arcana magicianul. Dacă aveți de-a face cu o persoană cu acest destin 1, ei bine, aveți de-a face cu cineva care, pentru cea mai mare parte a vieții lui, va simți nevoia să atingă totul. Cineva care va arăta predispoziția de a începe multe proiecte, idei, dar care adesea tinde să nu le aprofundeze. Sunt persoane adesea cu caracter copilăresc. Sunt mulțumiți să descopere ce este sub văl, dar fără o dorință specială de a se perfecționa. Pentru persoanele cu destinul în viață 1, nevoia de a descoperi este necesară aproape tot timpul, dar cu atenționarea de a dezvolta o formă de frustrare în perioada de vârstă 30, 35, 40 de ani, pe motivul că este atras de multe subiecte, dar nu aprofundează nimic. Pentru a nu cădea în latura depresivă, este necesar să înțeleagă că destinul lor este să înceapă lucruri, dar nu neapărat să le termine. Îi încurajez să se asocieze cu destine de viață diferite, cu persoane cu destine de viață diferite, de exemplu cu persoane care au destine de viață 4 sau 8, care îi vor ajuta să se organizeze, să se împământeze și să descopere într-un mod sănătos lucrurile originale pe care destinul în viață 1 le poate aduce. Destinul în viață 4, împăratul, în arhetipul arcanei împăratul, este menit oamenilor care au o puternică capacitate de a construi. Sunt în general șefi, lideri, oameni de necontestat. Sunt oameni care uneori pot fi descurajați de latura lor împătrat. Destinul 4 este un mod de viață care este deosebit de ușor de încarnat de către un bărbat și ceva mai complicat pentru o femeie. Va fi necesar să lupte împotriva unui anumit număr de reflexe patriarhale și să se impună ca lider. Destinul de viață 7, Caleașca, este un destin care se desfășoară în 3 etape. Originalitatea acestui destin începe mai întâi cu necesitatea subiectului de a se afirma în poziția sa socială, în reușita socială. Persoana are nevoie să arate că este suficient de independentă și stăpână pe ceea ce face sau știe pentru a putea să strălucească în societate. Abia apoi se va interesa, în a doua parte a vieții, la o deschidere spirituală care să dea un sens angajamentului din prima parte a vieții. În a treia etapă, persoanele cu destinul în viață 7 vor deveni în sfârșit îndrăgostiți de oamenii care se interesează de viața lor sentimentală. Își vor face prieteni agreabili, fideli, dar doar cu oameni care se vor interesa de unghiul lor social.
Se poate spune despre persoanele cu destinul 7 că sunt deconectați de la realitatea socială. Un destin în viață nouă, sub arhetipul arcanei eremitul, este cel al psihologului și nu mă refer aici doar ca meserie. Sunt persoane înțelepte, destul de rezervate, care își acordă timpul pe care eremitul îl are pentru vocația de a acționa în domeniul umanitar. Pentru destinul nouă, capcana este aceea de izolare. Eremitul, prin numele său, indică uneori căutarea liniștii în peștera sa interioară. Cei cu destinul în viață nouă trebuie să rețină că izolarea nu își are rostul, dar trebuie să accepte să fie singur din când în când pentru a se reîncărca, dar implicarea lui în societate este cea care va aduce beneficii altora din ceea ce el a înțeles prin experiența sa. Pentru a încheia această scurtă prezentare a destinului în viață, vă reamintesc că sunt în număr de 9 plus valoarea 11, 20, 22 și 33. Pentru a cunoaște energia celorlalte numere de destin în viață, vă invit să consultați pe canalul de YouTube Astro Tarot Divinație playlistul intitulat Arcanele majore în tarotul de Marsilia simbolistică. Partea a patra a acestui curs despre numerologia în data nașterii, în baza 22, este dedicată energiei anului. Vom evoca, bineînțeles, energia zilei și a lunii nașterii, dar ne vom focusa mai mult pe energia anului nașterii. După cum ați înțeles, în diagrama energiilor personale pe care am dezvoltat-o în a doua parte a acestui curs, am realizat o cartografie a energiilor subiectului studiat. Această cartografie sau diagramă răspunde la întrebarea cine sunt eu? Ei bine, energia anului va răspunde la întrebările când și unde sunt eu. Pentru a începe, trebuie să știți că energiile personale urmează un ciclu de 9 ani. Primul an personal este consacrat începutului și potențialității. Metaforic, ieșim din peșteră și suntem uimiți de tot ceea ce se întâmplă. Este ca o zi frumoasă de vară, după o siestă în care deschidem ochii sau obloanele, totul strălucește în ochii noștri, totul pare făcut pentru noi, ne putem bucura de orice lucru extraordinar care ne iese în cale. Dar atenție, nu tot ce strălucește este din aur. Anul 2 personal ne va conduce la mai multă liniște. Va trebui să facem față la o energie yin și să ne relaxăm mai mult. Am văzut multe lucruri în anul 1, dar oare toate aceste lucruri sunt pentru mine sau nu? Poate că doar unul dintre lucrurile care au strălucit în anul 1 este în cele din urmă pentru mine, sau poate totul este pentru mine. În cursul anului 2, suntem în introspecția Marii Preotese și vom reflecta la toate acestea, vom analiza, vom cântări, sau poate nu. Vezi anagrama cuvântului papes, care poate fi tradusă nu cântări. Ne vom confrunta cu trecutul nostru, vom descifra misterele pentru a vedea dacă lucrurile sunt bune pentru noi sau nu. Anul 2 ne permite să-l pregătim pe al treilea, care va fi un an de decizie. Individul, persoana studiată, în anul său personal 3, va lua decizii și va crea un plan de acțiune. Acțiuni care îl vor conduce la porțile anului 4. Anul 4 personal este un an dedicat construcțiilor și realizărilor materiale. Că vorbim de un proiect profesional, un proiect emoțional afectiv, un proiect de construcție în sine, în anul personal 4 vom pune primele pietre. În acest an 4 marcăm planul, cadastrul simbolic al construcției casei, al relației afective, al afacerii, etc. În anul personal 5 se pune acoperișul pe plan simbolic,
adică este momentul în care persoana va gândi la spiritualitatea și sensul întreprinderii sale. Va da un sens planului care se ridică, început în anul personal 4, un sens care îl ridică spre spiritualitate și divin. Anul personal 6 este un an de alegere. Persoana a luat o decizie în anul personal 3, iar în anul personal 6, persoana va face câteva alegeri, câteva ajustări. Va da din coate în stânga și în dreapta. Va face câteva mișcări ușoare a cârmei dintr-o parte și în alta pentru a-și corecta cursul, astfel încât să obțină ceea ce este mai bun pentru ea însăși. Acest curs va avea scopul de a îmbunătăți construcția și sensul spiritual pe care l-a dat construcției. Prin hazard, anul personal 6 poate fi un an de contacte. Persoana va căuta contactele pentru a găsi noi inspirații, pentru a-și rafina construcția, pentru a-și perfecționa proiectul prin contribuția altora. În anul personal 6, cele mai multe persoane vor avea un impuls mare să rămână alături de familie, prieteni și anturaj, împărțind cât mai mult timp posibil cu cei dragi lor. Anul personal 7 este anul fructului, este fructificarea proiectului. Dacă ați gândit bine proiectul vostru în anul personal 3, dacă l-ați construit corect în anul personal 4, dacă ați dat un sens în anul 5 și dacă v-ați asociat cu cine trebuie în anul 6, ei bine, în anul personal 7 veți avea ocazia să recoltați fructele suculente sau contrariul. Dacă ați gândit rău afacerea voastră, poate o introspecție prost făcută în anul 2, poate o asociere păguboasă în anul 6, atunci probabil fructele din anul personal 7 se vor ofili, vor fi uscate, vor fi prea mici. Anul 8 personal este anul în care punem totul în ordine, pentru că vom avea nevoie de o retragere în anul 9. Metaforic, cum ne așternem, așa vom dormi. Anul 8 este sub arhetipul justiției. Ne vom soluționa afacerile materiale, emoționale, relaționale, prin justiția umană, dar și prin justiția divină, karma. Ne vom ocupa de sănătate. Este anul în care cel mai mic simptom va fi luat în seamă și îngrijit, pentru că în anul personal 9 nu vom avea timp pentru a face toate acestea. Brusc vor putea să degenereze. Anul personal 9, guvernat de arhetipul ermitul, este un an de bilanț, consacrat celor 8 ani precedenți. Ne vom întreba într-un mod regulat, inconștient, dar cel mai bine ar fi să ne întrebăm conștient ce am făcut în ultimii 8 ani. Cu cât vom avansa în ani, cu atât mai mult, anul personal 9 va fi marcat de o perspectivă importantă. La 40 de ani vom începe să ne interesăm mai mult de ciclul care a trecut, dar și de cel care urmează. La 60 de ani, perspectiva va crește și mai mult, pentru a ști unde suntem. În anul personal 9, într-un bilanț reușit, vă va permite să reîncepeți un nou ciclu și un an personal 1 care va fi mai eficient și care vă va conduce mai mult în direcția în care aveți nevoie. Ciclul anilor personali mai este numit și ciclul arborelui. Cum se calculează anul personal? Modul de calcul aplică întotdeauna o reducere teozofică în baza 9. Anul personal corespunde anului universal, deci anului din calendar, la care vom adăuga cheia personală. Să luăm un exemplu. Anul universal 2018. Adiționăm 2 plus 0 plus 1 plus 8 și obținem 11 și mai facem încă o dată o reducere în baza 9, întrucât 11 este mai mare decât 9. Avem astfel 1 plus 1 egal 2. Un alt exemplu, anul 2021. 2 plus 0 plus 2 plus 1, dacă adiționăm, obținem 5. Anul personal
pentru anul calendaristic 2021 este 5, în baza 9. Cum calculăm cheia personală? Cheia personală se calculează din ziua nașterii și luna nașterii, adiționate în baza 9. Să luăm un exemplu. O persoană născută în 7 aprilie. Adiționăm 7 plus 4 și obținem 11. Și mai reducem încă o dată, 1 plus 1, obținem 2. În exemplul dat, persoana născută în 7 aprilie va utiliza cheia personală pentru a debloca anul personal. În anul 2021, persoana născută în 7 aprilie este în anul personal 5 plus 2, 7. Anul universal 5, cheia personală 2, rezultă anul personal 7. Deci, persoana din exemplu trăiește un an în care este destinat culegerii roadelor. Dacă a luat decizii bune în anul 3, va culege roade bune. Dacă a luat decizii greșite sau dacă și-a trecut pe listă mai mult decât nevoile sale, fructele sale vor fi ofilite. Sper să înțelegeți ușor acest principiu de calcul, dar atenție, anul personal nu începe în ziua aniversării zilei de naștere a subiectului în cauză. Există școli de numerologia tarotului care rămân convinse că anul personal începe chiar în ziua aniversară. Mai precis, veți simți puterea acestor noi energii cu 5 sau 6 săptămâni premergătoare datei de naștere aniversare. Va fi o energie subtilă. Anii personali și ciclurile lor ne învață ceva anume. De fiecare dată ne binecuvântează cu o energie specifică și ne învață să mergem spre noi înșine. Energia curată a fiecărui an trebuie trăită pe cât de conștient posibil pentru a avansa pe drumul dezvoltării personale. Între un cerc și o spirală este alegerea voastră. Veți continua într-o buclă sau vă veți extinde. Vă mulțumesc pentru participarea la acest curs despre numerologia datei de naștere în baza 22 aplicată în tarotul de Marsilia. Eu sunt Valentina. Dacă v-a plăcut acest curs de introducere în numerologia datei de naștere în baza 22, nu ezitați să lăsați un comentariu, să dați un like, să împărțiți sau să vă abonați.